Nu că dacă și vouă vi s-a întâmplat asta, scrieți-mi în comentarii, că chiar sunt curioasă rău de tot. Deci joia trecută am ieșit la tablă, bineînțeles. Am ieșit la tablă, la fizică, bineînțeles. Materia mea care o urăsc. Chiar. Îmi place mai mult chimia. În fine. Și bineînțeles că fata voastră nu știu ce s-a întâmplat cu ea, că e clasa 12-a și bineînțeles a apucat-o tremuratul. Dar nu am reacționat, nu s-a văzut că am tremurat la tablă. Și acum vă întrebați, dar de ce? Ce s-a întâmplat? Ce este cu tine? Holy shit! În fine. Chiar că holy shit. Pentru că, ca niciodată, pentru că eu n-am mai ies la tablă, mai scot profesorii la tablă, niciodată, băi, dar niciodată, ca să înțelegeți și voi, niciodată nu am tremurat la tablă, dar nu știu ce s-a întâmplat cu mine acum, de efectiv joia trecută s-a întâmplat, tot așa la fizică, ca azi, că am dat test la fizică, că trebuie să avem 5 note, că s-a trezit proful de chimie și de fizică, că avem nevoie de 5 note. În fine, și m-a apucat tremuratul. Nu s-a simțit, nu s-a văzut, adică s-a simțit la mine, dar nu s-a văzut de către colegii mei, bineînțeles. Câteodată chiar stau așa și mă gândesc că am făcut bine că mi-am făcut Instagram, YouTube, pentru că pot să vorbești, să postez, să vadă oamenii ce se întâmplă cu mine, în fine. M-a luat tremuratul la tablă, bineînțeles. Efectiv, parcă, deci nu că am început eu să fac așa, hai să vă spun sora voastră ce s-a întâmplat. Îmi tremura ceva în suflet, dar nu știu ce, parcă sufletul, mai mult sufletul decât îmi tremura așa. Efectiv, îmi tremuram și parcă simțeam că îmi bătea inima foarte tare. Așa făceam, mamă. Și bineînțeles, proful de chimie și de fizică s-a trezit el că vrea să mă scoată pe mine fix atunci la tablă, să scriu două minunate, inegalabile formule la minunata fizică, sfânta fizică, în fine. Și, da, ok, le-am scris, dar la cealaltă m-am blocat că am început să tremur. Deci prima